ucigașul aici. Să vă bucurați de el. Facem acolo parize. Vopsesc niște butoane de comandă de volan printate 3D. Printate 3D? Da, așa, de mai aproape, să-ți dau direct așa pe lentile. Printate 3D în rășină. Cum funcționează procesul ăsta? Trimite cineva în proiect. V-ați uitat Se ia rășina, se procesează așa. Terminator 2, cred că era. Când era ăla T1000 sau nu mai știu care dracu. Ăla, mă, era lichid. Și trăgeai cu pușca din el, se spărgea în două și după aia se lichefia și după aia din lichid ieșea, se reforma, exact așa. Asta e descrierea tehnică la proces. Da. E o baie de rășină, ai o platformă care coboară rășină, de desubt ai un ecran UV. Strat cu strat imprimă o imagine pe placa aia cu stratul respectiv pe care urmează să-l printeze și întărește practic fiecare strat prin ecranul ăla. Și ușor, ușor iese din rășină obiect. Și pare mult mai complicat. Care e avantajul să folosești rășină în loc de... Ai o rezoluție și o fidelitate foarte bună la piese. Ideea e că am printat o pereche de butoane din astea de Opel la printer normal și taică-miu chiar are niște imprimante bune, dar pentru chestii de finețe OPC-ul ăla zici că e în joc de la vechi, pixelat. E, și pe rășină, mă rog, acum nu se vede foarte bine, dar uitați un pic cât de frumos a ieșit. Dar ne aflam la atelier, Bogdan lucrează la ceva interesant și am zis, hai mă, trebuie să nu scoatem camera și să vă arătăm, chit că este episodul de 7 minute, nu știu exact de cât iese, să mai povestim, să mai facem o caterincă și să vă arătăm totuși la ce lucrează Bogdan, pentru că are niște piese interesante. Salutare și bine v-am regăsit. Ne mutăm un pic atenția către puntea mea. Nu mai e de 46, este de 36. Și cum urmează și o să fiu pilot. Pauză de publicitate. Atâta l-a prins pe parizer care pleacă. Hai, spor la bucșeraie. Eu o conceputul, că nu cred că știe lumea. Tu ai și tu o mașină de drift. Da, am și o mașină de drift din 2018 și de atunci tot lucrez la ea. Ce și mașină? a venit momentul un E36. Și de atunci tot meșterez la ea și a venit momentul să pun și eu niște bucși de poliuretan de la Race Shop. Am sablat puntea, am vopsit electrostatic. Astea nu au fost grele. Cel mai important punct și pe care într-un fel îmi doream să vi-l arăt, în același timp nu îmi doream să vi-l arăt pentru că este, efectiv n-am găsit o variantă care să fie chin. Este faptul că Bogdan a și dat jos toate bucșile originale de cauciuc de pe mașină și presupun că dacă ai presă și unde lui fi dus să aveai presă, iese relativ ușor. Dacă n-ai presă și ai doar pânză de bonfire cum am avut noi de fiecare dată, nu e deloc ce trebuie. Așa că ăsta e marele pas. Mi-ar cumva. Și dacă n-ai nici pânză de bonfire, atunci stai și le dai foc și mori Cu ciocană. Cu ciocanul, da. Ne-am încercat asta chiar pentru primele episoade. N-am reușit cu ciocanul, dar mă rog, probabil că ai avut mai multă răbdare. În orice caz, mi-ar plăcut să vă arăt tot procesul, dar Bogdan a venit deja cu puntea gata pregătită să punem bucșile. Faza e că bucșile astea, adică o să vă povestim un pic care sunt avantajele bucșilor, pentru că eu cu toată cea mai mare încredere vă recomand să puneți bucși de poliuretan, mai ales dacă e o mașină mai de curse, mai sportivă, ca să nu mai zic de drift sau acolo e aproape necesar. Povestim un pic de avantaje și legat de montaj, sincer, de asta cred că o să iese episodul foarte scurt, pentru că unul de avantaje e că se montează foarte, foarte ușor. Vine cu niște vaseline din asta gris și trebuie să te mânjești cu ele pe mâini și să le mânjești și pe ele și intră, cred că la două ciocane foarte light le-ai montat sau nici măcar doar cu mâna intră. Hai să le montăm, vă povestim după aia care sunt avantajele, deși nu o să putem să vă arătăm, că presupunem să mai pierdem încă nu știu cât timp să ajungem să le punem pe mașină. Poate va veni momentul când Bogdan binevoiește să ne prezinte și mașina lui de drift și atunci o să vedem și cum se simt. Dar până la alta, hai să le montăm și după aia povestim un pic de ce a ales Bogdan să-și pună bucși de poliuretan. Ce? Nu știu care convine. Păi și asta sunt două astăzi la fel. Tocmai ce am început prin a spune că unul din punctele foarte e foarte ușor de montat. Dacă și știi că fiecare unde vine. Stai mă, sunt link-uri. Bă, gata, ia stai așa un pic, pauză. E practic Lego. Merge asta aici? Dar fără instrucțiuni, ca la Ikea. Ce vorbim, ca o top instrucții la Ikea. Deci fiți atenți aici. Ia. Nu nimic, am greșit. Dacă vă uitați la bucșa asta, da? Are un număr aici. Se vede? Da? Și numărul ăsta trebuie să vină fix aici, pe partea asta. Ah, corect. Parcă mi-aduc da? aminte să să fac, să creezi o planitate. Țac.
Arți. Ce aia, bă, ești de bun Ikea asta? Bun. Abia aștept să văd cum te faci varză cu rahata asta pe mâini. Păi nu că partea asta o fac eu și după vreau eu camera și te bag. Da, cred că am pus de 2 ori de astea, nu mă mai dau cu de la pe mâini. De la punte aveai o șaibă mare? Nu. La punte, și la 46 și la 36. Ai o șaibă. Și da. forma, da? Da, da. Vine fix... De la prinderea pe pod, de la prinderea de podea, da. Prinderea punții pe caroserie. De asta, ăsta vine jos. Că puntea vine... Deci ăsta nu o să fie un episod în care vă arătăm cum se face, ci mai degrabă în care învăț și eu cum se face. Deci am făcut toată asta, dar... Și cam așa arăta, într-un final, toate bucșile. Ideea e că, normal ca șurubul să nu strice suprafața, avem nevoie de acest... ajută-mă. Avem nevoie de acest... metal. Care e de fapt aluminiu. Care intră aici, dar trebuie, cum a zis și Adri mai devreme, să mă jigăresc cu acest vaselin. Suntem echipați. Echipați, treaba e în felul următor. Asta nu le pui așa ca ciobanul cum le-am pus eu. Okay. Trebuie unse. Și așa zice la manual. Am și sila mie, deja mi sila. Dacă ești protejat și nu te jegărești pe haine sau așa, sincer, chiar nu e atât de nașpa să ungi alea, da? Nu vrei să-ți ajungă alea pe haine. Tremură mâna pentru că n-am dormit. Și acum ar trebui băgată nenorocirea asta. Iar aici o să vină asistentul meu, Andrei, să mă ajute. Eu cred că nici nu e nevoie. Bogdan dezbate dacă e ușor sau greu de montat pinul ăsta în bucși. Dar eu mi-au aminte că dacă nu efectiv intră cu mâna, nici măcar nu se mișcă alea de acolo. Nu știu, poate la E36 ar fi la E46, dar pentru orice eventualitate mi-am pus mănuși doar ca să țin un pic de... Ciocan? Gata, totuși. Acum îl chemăm pe Grigore. E bine? Forță! Mondial. De ce trebuie unse? Vă întrebați, probabil. În timp, bucșile astea trebuie să au nevoie de ungere. Pentru că dacă se duce vaselina asta, încep și scârțe. Pentru o mașină de drift de competiție pe care o folosești 6-7 ori pe an, nu cred că te deranjează că scârție o bucșă și așa, dacă ai evacuarea în capul sau mai știu eu unde. Da, dacă ar fi să pui astfel de bucși pe o mașină de stradă, la 4-5 ani ar trebui să dai puntea jos și să ungi. Și al doilea motiv pentru care ung interiorul, în momentul în care bag bucșa, să nu se agațe. Oricum e intră foarte ușor. Asta ok, a intrat ușor, dar celelalte sau alte bucși. Și la E46 a fost exact la fel. Nu știu cum fi la E39, dar la E36, E46 ușor. Concluzia pe scurt e că dacă faceți ca noi și anume dai jos toate bucșele și nu faceți nicio poză și după aia vii cu punga cu toate bucșele și le împrăști pe masă și nu știi care unde vine, și ca dimensiune, dar și ca anumite ghidaje, pozițiile au niște chestii astea antiprost și pur și simplu îți dai seama la un moment dat cum vin. Și mi-am aminte că și noi am avut dilemele astea la coteț și n-a fost chiar așa. Suprafață plată, se pune bucșa și fără să vă sfiiți, îi dați odată una și gata. Și gata, ați băgat bucșa. Cred că mai merg două care. Hai să discutăm un pic despre motivele pentru care ai ales să mergi pe bucși poliuretanice. Să înțeleagă lumea concret, nu așa numai din auzite, că sunt mai rigide, că sunt mai, nu știu cum, care sunt avantajele și dezavantajele în a pune bucși poliuretanice și în ce aplicații merită să faci chestia asta și în ce aplicații merită să... Orice mașină cu care te dai, ideea ar fi să nu te dai pe stradă. Dar na, mai mergi pe serpentine, vrei să mergi un pic mai sportiv, să simți că stă mașina mai bine pe drum, de asta e un prim motiv. Feeling-ul și feedback-ul pe care îl ai în urma... Că nu vine ideea! Zi! La accelerație sau ce? Nu mă, în curbe. Ideea e că simți mult mai bine legătura drum-mașină-om. Ca orice la mașină până la urmă și direcția dacă e mai grea, e un feeling un pic mai bun și la fel și aici altceva. La o mașină de drift, dacă tot m-ați mai văzut pe canal și știți că eu mă ocup partea de suspensie și geometrie. Link-ul, dacă vă interesează. Da, în descriere. Dacă o bucșă stock de cauciuc,
respectiva bucșă permite un joc mult mai mare al pieselor. Dar la drift, acest joc duce practic la o diferență, la o schimbare de geometrie, de valori, unghi de cădere, de fugă și așa mai departe. Și atunci, de asta ca să știm că pe toată cursa de comprimare și de destindere a roții, amortizorului, mă rog, noi nu avem o diferență de valoare foarte mare. În momentul în care facem transferul de mase, nu este influențat și de mișcarea șurubului sau mișcarea braților. Acum, pentru aplicațiile mai de stradă, pentru că am văzut Box Pro început și pe mașini de stradă și mi se pare că merită. Încă o dată, e vorba de mașini mai sportive, cu mici modificări, nu o să pui pe orice mașină pe o dubă. Dar două chestii pe care le-am remarcat. Odată faptul că nu se consumă la fel, cred că nu se consumă deloc, sunt aproape pe viață. În carte scrie că trebuie să le mai ungi. Eu știu mașini care au de ani de zile și n-au problema nici scârțitului. Dar nu zic că nu e așa. Ideea e că în orice caz, spre deosebire de bucșe de cauciuc, care știm cu toții că se toacă și la un moment dat îți bate tot pe la articulații, astea rezistă mult mai mult. Aproape că o să uiți de ele, probabil până vizi mașina, sigur uiți de ele. O altă chestie care mi-a plăcut, la mașina lui Vlad BMW, probabil că pun link-ul lui în descriere, sau episodul cu mașina lui, M3-ul săracului, la mașina aia sunt sigur că am precizat, nu mi-am amintesc foarte bine, dar ce m-a șocat foarte tare este felul în care se transmitea puterea de la motor la roți. Era și motor de 3 litri aspirat, deci ajută cumva, n-are lag, dar s-a simțit o foarte mare diferență în momentul în care apăsa accelerația. Imediat te băga în scaun. O senzație foarte plăcută. Te simțeai foarte conectat cu mașina și cu ce făceai din pedale. Pentru mine asta m-a impresionat cel mai tare. Feeling-ul pe care ți-l dă, cum ai zis Bogdan, și pe curbe, dar și când apeși accelerația, mie mi se pare că contează foarte mult și mai arată și bine. Dar este și un dezavantaj pentru o mașină de stradă. Vibrațiile în caroserie sunt mult mai mari. Deci dacă vrei să mergi tu liniștit, să nu dai într-o groapă și să-ți pice dinții în gură, mergi pe bucși normale, de fapt. Nu poți să le iei pe toate, normal. Sunt de acord, dar uite, Vlad are o suspensie un D2, deci nu are vreun KV sau ceva nebun și are un E46 în rest relativ stock și mi se pare că se simte chiar mai bine decât seria 1, felul în care se simte pe drum. Mi se pare că e destul de confortabilă și în același timp stă foarte bine pe curbe. Dacă nu ai o suspensie piatră, cred că poți să contracarezi cumva efectul ăsta. Păi da, eu mă referam la vibrații, la drum lung și așa mai departe, dacă nu e drumul ca în Palma, că nu e pistă, totuși. Sunt imperfecțiuni și atunci vibrațiile se simt mult mai rău în caroserie și așa mai departe. Și un alt minus la care mă gândesc, Vlad n-a făcut asta, dar există bucși poliuretanice atât pentru suporții motor, adică nu bucși, efectiv suporții motor, respectiv lollipop-ul care cuplează cutia de viteze de cardan și automat de diferențial și roți și alea pot fi din poliuretan, pot fi și din aluminiu, dar e absurd să faci asta. Dacă le schimbi și pe acelea, nu mai e niciun joc, nici în motor, nici vreo întârziere de la cutia de viteză la cardan. Și atunci nici nu poți să imagina, că puterea este absolut instantanee. E instantaneu, e absolut instantaneu. Dar minusul a merge chiar de departe, mai ales într-o aplicație de curse, este că șocul pe care îl va transmite motorul, dacă nu mai are ce bucșe să-l preia, o să-l preia aproape integral diferențialul, planetarele, probabil că se vor uza și se vor distruge mult mai repede și pentru un plus de feeling, până acolo n-aș merge niciun caz pentru o mașină de stradă. Dar asta nu implică ce a făcut Bogdan aici. Se referă strict la suporții motor, la lollipop și poate, uite, Bogdan, de exemplu, a decis din motive de genul ăsta să păstreze bucșa aia stock. Mai sunt două bucșe aici pentru diferențial, la fel, în momentul în care o tehnică inițial un drift se numește clutch kick. Urcăm turațiile până în 6000-7000 și atunci dăm drumul la ambreiaj. Și în momentul respectiv punem foarte mare presiune pe cutie, cardan, diferențial și așa mai departe. Și atunci eu, cel puțin, așa vreau să am un pic de joc în diferențial. Deci să nu fie preluat doar de pinion și coroană. Și așa presupun eu, rămâne de văzut. Voi prelungi durata de viață a diferențialului planetare și așa mai departe. Dacă ai buget maxim, mergi all out, ia-ți inclusiv de aluminiu. Dacă ai un buget mai limitat ca noi, o să vrei să ții diferențe cât de mult poți. Și pentru mașină de stradă și pentru mașină de competiții, tot ce e de la poliuretan în sus, poliuretan soft, hard plus duraluminiu, sunt tăriți zonele de prindere. În caroserie, punctul de prindere al suportului motor pe longiroane. Se referă, de exemplu, la plăcuțele de întâlnituri pe care le găsiți la noi pe Instagram pentru E46, unde nu numai astea sunt problema, ci pot da în sine problema. Le găsiți la noi dacă vreți să nu așteptați 3 luni după ele și să le luați mai ieftin. Pentru E36 veniți la mine. Aceste buși
Nu le mutăm acum, pentru că Cineva a lăsat pinul acasă. Da, cineva a lăsat, a uitat pinul ăsta acasă. Dar procesul este efectiv la fel, nu se schimbă cu absolut nimic. Cam asta e tot. Rezultatul o să-l vedem peste ceva timp, când Bogdan urmează să-și aducă și el mașina în București și nu o să dau nici despre ea foarte multe detalii, cel mai bine o prezentăm, o vedem împreună, poate mergem la platou. Cam asta pentru azi. Efectiv, mă gândeam să nu vă mai lungim cu pus bucci, dar efectiv nu mai avem să facem. Sper că v-a plăcut episodul, mulțumim mult că ne-ați urmărit. Thumbs up, ca de obicei, ne ajută foarte, foarte mult. Nu glumesc, chiar ne ajută mult de tot să creștem ca și canal. Subscribe dacă n-ați făcut deja. În curând, tandem, eu și Andrei. Asta da. Și nu numai. V-am zis, nu numai. Hai, seară frumoasă, mă respect.